V-am găsit la un nou videoclip. Astăzi, dacă râd, trebuie să îmi cheltuiesc aproape toți bănuții de pe Brawl. O să fie amuzant. Dați un like, subscribe, clopoțe și abonați-vă. Și acum hai să începem. Sau dau mai încet. Deci, uite, se bate. Mamă, picat. Deci am 5 șanse. Scuze pentru deranjare, un coleg de tatăl meu. Și deci am 5 șanse de râs și dacă am făcut pe a 5-a, trebuie să-mi toți banii. Bănuții de pe Brawl. Acum a deschis. Ia uite-mă. Mamă, i-a căzut tot aia. I-a căzut tot aia. Mamă, asta și că ce pisică. Doamne ferească-mă. Stai un pic, vreau să arăt și poza mea. Stai așa. Oh, lasă-o balță. Doamne. Ălo. Ce e aia, nu știe nimeni. Ia uite. Ia uite-l, mă. Doamne. Deci așa ceva n-am mai văzut. Altărește pe unul. Super, mă. Am râs. Deci mai am 4 șanse. Doamne, aia cu câine de cătără. Mai am 4 șanse, mă. Ia uite. Mă. Mai am 3 șanse, două. Mai am 3 șanse. Efectiv, mai am 3 șanse. El bate. Că mai am 3 șanse. Ia uite-l, mă, ce drăguț. Eu doar zâmbesc. Nu se pune. De chiar amuzant. O să zici că e Vlad de la școală. Ia uite-l. Nu mi-a dat nimic. Săracul. Mamă, e om. Oh, no. Oh, no, no, oh, no, no. Ăla e om. Hai, du-te de aici. Du-te de aici că e om. Mai 3 șanse. Au pornit ăla ca un hamster. Doamne. Ce? Stai că n-am fost atent. Mă rog. Ia uite, mă, pisica acesta. Ia căzut și praf pe el. Pe ea. Doamne. Ia uite că e stă afară. Stai cu ea. A. Ia. A. Mai am 3 șanse. Eu vreau să rog. Ai o imagine. Și acolo. Doamne, i-a dat palma în cap. Ia uite-o. Ia uite-o. Mamă, se alergă. Singur, mă. Ia uite, se joacă cu mingea. Mai face scheme. Mai și face de asta așa. E clar. Aole, joacă tenis. Ce a jucat acolo? Doamne.
Doamne, cum face, Doamne, mai mult mă sperie decât să mă... Își punește aia și pun... A, nu se poate. Eu uite și pe bagă. Doamne, mai am 2 șanse, bro. Mai am 2 șanse. 2 șanse mai am. Ia uite ce se uită. Ce se uită. Deci, 2 șanse mai am. Mamă, câine de pisică, ce e aia? Ce e aia? Ia ce drăguț, nu poate să se uite. Ia uite, e costumat. Ce tare e. Ia uite un câine care nu știu ce o face. Nu știu ce o face. Schimb numai aia. Mamă, s-a aruncat acolo. Ia. Bă, mai am o șansă, mai am o șansă. Mai am o șansă. Mai am o șansă, bro. Mai am o șansă. Ia uite ce tare. Deci mai am o șansă. Doamne. Se miroase singur. Se miroase singur. Se miroase singur. Doamne. Ești tu. Ia uite-l, măi. Ambulanță. Ambulanță. Mai avem. Mai avem. Ia uite. Oh, nu. Ce s-a ascuns sub... Doamne, ferească-mă. Ia uite, se bat. Hai boxul. Bă, am râs, bro. Asta e. Dau toți bănuții pe nu știu ce. De ce trebuia să râd? Eu nu mă amuzam, dar acum chiar că am amuzant. După ce să vindem. Uite pe pult. Bănuțile de deget pentru domnul. Deci mai avem ceva să vindem noi. Deci aici nu mai avem nimic. Hai să vedem pe shop. Doamne, deci trebuie să râd. Pe shop. Ba avem. Da, toți bănuți, că așa am fost și am pierdut. Cam atât se bate. Bine, dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, subscribe, și abonați-vă. Și noi ne vedem mâine sau nu știu când. Pa, pa!